curios dacă simte cineva. Hai să vedem că oricum ăsta rămâne pe YouTube, o să rămână la public și oricum stă bine pe ăla. Hai să vedem. Nu-i facem nicio promovare. O să intru exact cum am propus. Hai să intrăm pe YouTube, chat, YouTube chat și putem să vedem că facem live current. YouTube chat live, view channel. Da, momentan nu cred că e nimeni. Nu e nimeni, dar o să dăm un like ca să gustăm asta. Doar ne uităm la niște partide de zi. O să înceapă mai devreme live-ul, adică, na. S-ar putea să nu strâng views deloc, n-a intrat nimeni momentan, nu-i fac nicio promovare. Dacă intră lumea bine, dacă nu, iarăși bine. Dar voiam să mă uit la niște partide pentru Tata Steel și am zis că de ce să nu dau drumul la un live. Dar nu o să stau mult timp pentru că, na, n-am chef și de asta nu-i fac nicio promovare. Pentru că până intră lumea durează 1.000.000 de ani. Și oricum lumea poate să se uite la live-uri mai bune decât al meu. Ok. 3 like-uri. Ok, hai să intrăm să vedem live chat. Ok, am live chat pornit de pe telefon. Și am dat și niște emoji-uri. Oricum lumea nu cred că a deschis YouTube-ul sau lumea are treabă. Dacă nu anunți, nu cred că intră nimeni neanunțat. Da. Dar într-un fel nici nu-mi doresc neapărat. Doar vreau să văd partidele de la Tata Steel. Wimbledon of Chess. Wow. Tata Steel. Mi-ar plăcea să particip și eu odată, la un moment dat. Eram curios la Blitz. S-au jucat Rapid și Blitz. Dar acum e Tata Steel. Ok. Partea de clasic. Hai să vedem meciurile din prima rundă. Da. Nu e nimeni pe live, nu se uită nimeni, dar nu contează că înregistrarea rămâne pe YouTube. Și sunt relaxat, sunt liniștit, nu mă stresez deloc. Deci Nodirbek era cu negru, a ieșit remiză între Dogmus și Nodirbek. S-a jucat doar o rundă momentan la Tata Steel. Ok. Varianta obișnuită varianta schimbului. A jucat-o Erdogmus, foarte interesant. Încearcă să meargă pe stilul lui Fischer și pe stilul lui Lasker. Și asta cu damă F6 e destul de tricky. În mod normal joci Nebun G4. Presupun că și aici ai multe chestii de jucat, poate D3, H3, chestii, cal C3, nu știu. În general se joacă D3, cal BD2 și H3 eventual, nu știu, damă E1, chestii. Încerci să scapi de pe legătură tu cu albul. Dar n-am jucat Nebun G4, am jucat damă F6 și după aia D4. Într-un fel e mai bine să faci live decât înregistrare, pentru că lumea are șansa să intre și în direct și live-ul, înregistrarea oricum rămâne. Dacă îmi fac videoclip direct de pe OBS, e altceva, pentru că îl controlez, îl închid, păstrez înregistrarea, pot să editez. La live e totul crud, e needitat. Dar asta are o anumită magie, într-un fel. Da, mă, deci asta o să mai fac și eu videouri, că am fost un pic cam silent săptămâna asta care a fost. Am avut alte chestii de făcut. Am fost la antrenament, am făcut 10 antrenamente la sală. Deci, în fine, i-a atacat dama. Stați așa. Deci D4. Ok, a spart direct în centru, după aia atacă dama, nebun G5. Și după aia își recuperează pionul. Și pare că albul e mai bine dezvoltat, dar negru e la mutare. Avem momentan două piese scoase, un pion în centru, dar negru e solid și nu are slăbiciuni clare. Ok, voiam un schimb, nebune 3 foarte solidă și foarte bună. Și nebune 7 interesantă. F3, ca să ne facem un lanț de pioni. C5. Și oricum, fiindcă nu e nimeni pe live, sunt eu, dar oricum înregistrarea o să rămână, mă comport ca și cum o să se uite lumea la mine după aia. Dar, în fine, eu sunt liniștit, sunt relaxat. Nu mă stresez. Și mai bine într-un fel. Având în vedere că o să fac live-ul scurt, de maxim o oră, eu zic că e mai bine. Și ăla de 6, cal C3, D5. Oricum testăm chestii la început. A reușit să spargă negru Nodirbek cu D5. Bătaie, bătaie. Curios dacă
Bine, are presiune pe 3 și asta e un pic o problemă. Impresia că negru începe să nu stă mai bine după, dar cum îți aperi pionul, împingi C4, acum e cam iffy. Poziția ce joci aici? Nebun F6, wow. Aici albul stă mai bine, 100%. Nu? Wow, nebun F6. Mi imaginam că înainte avea poziție, poate un pic avantaj negru sau o poziție mai bună. Uite, dar de ce dă avantaj la negru? De ce în varianta... Wow, în varianta schimbului dă avantaj la negru sau aproape egală? Asta nu știam. Dar, nu știu, poate e engine-ul foarte stricat. 17. Da, mă, F6 e prima linie. Wow. Și-a pregătit-o cu engine-ul, dar e aproximativ egală. Albul ar trebui să aibă un mic plus. Nu e clar. Și nebun de 7 nu e cea mai exactă, ci că nebun de 7 și rocada mare. Sau nebun de 7 și după aia nebun de 7. Să controlezi calul nebun de 7. Când pui nebunul aici, pregătești C5, că iei toate câmpurile, dar și pregătești rocada mare. Um, bine, poate trebuie să joci un F6, eventual pentru rocada mare, dar mi se pare da, un mic plus la alb, aproape egală. Și la început zicea minus 0,2. E clar că engine mi se pare uimitor. E clar că engine e un pic stricat, poate. Aici zicea plus 0,2. Schimbat damele. A bătut cu C-ul, wow. Da, pentru că dacă bați cu nebunul, nu stă bine nebunul acolo și nu stă bine. Calție 3, ok. Asta e destul de naturală. Presupun că mai e o întrebare cu calea la E6, fie la E6 și acum cal C3, dar D5 e mult mai puternic, probabil cal D2, cum zice engine-ul, dar tot poți să dai D5. Și negru nu ar trebui să aibă probleme aici. Deci da, a jucat mai exact cal C3, cum am văzut mai târziu are idei de cal A4, deci tot așa in the footsteps of Bobby Fischer. Ok, s-a dus după pion, nebun F6, a luat pionul B5, da, e cu egalitate. Nebun de culori diferite, dar alb are un pion în plus. Și hai să vedem dacă reușește ceva. Știu că e și remiză, dar foarte interesant ce joacă Erdogmus, efectiv. Ia un pion și după aia încearcă să țină de pion. Așa juca Magnus înainte, când era mai tânăr. Da, bine, a schimbat toate turele. Not it back. Nici nu prea avea cum să evit schimbul. Decât să bați și... Dar nu poți să-i permiți tura acolo. Dar nu știu de ce a jucat H4. Trebuia... Nu prea ai cum să eviți schimbul, oricum ar fi, nu? Da, cred că asta încerca. Și de ce nu am mai continuat așa? De exemplu, asta, rege de 7, joc rege H2 și rege G3, dar presupun că nu mai scoți tura de aici și doar negru poate să joace la câștig, deci n-ar fi avut sens. Și nici aici nu prea are sens să dai pionul. Deci nu poți să ții de pion în plus, asta e... Da. Dar eu mă întrebam de calbe 6, asta și să bată aici sau ceva. Presupun că asta pierde cumva. Sprint calul și după aia ți-l atac și ți-l iau. E foarte periculos. Foarte tricky, da. Tură de 2 le găseam mutările astea, nu de back 100%. Deci nu prea și-au asumat riscuri, a încercat să preseze un pic Erdomus, dar pare că Nodirbeck presează mai mult cu pion în minus, care piesele mai active și sunt puncte dinamice. Și pe aia a schimbat turele și după aia e remiză, pur și simplu. Nodirbeck s-a dus să ia pionul ăsta, pionii sunt egali, dar ajunge mai repede Erdomus în partea stângă. Acum de ce trebuie nebune 5? Nu pot să joc asta direct? Spun că nebun de 3. Da, nu știu ce să zic. E remiză oricum. Pionii sunt egali. Și nici n-ai ținte de atacat. Mai degrabă negru are niște ținte cu pionii ăștia, dar... De asta a pus nebunul pe E5 ca să nu-l lase. Dirbeck poate se gândea să joace la câștig plus, care plus 100 de puncte în plus la el aproape. Și, da. Remiza asta i-a scăzut un pic Elo, minus 1,3 dintr-o remiză și lui Erdogmus i-a crescut plus 1,3.
La elo-ul lor, orice punct în plus contează. Adică după un turneu, dacă ai plus 10, plus 20, stai bine. Dacă faci la 2658, dacă faci 2678 sau ceva, habar n-am. Nu știu. Ok. Foarte interesant. Da, se pare că nu o să intre nimeni, probabil, asta e destul de trist, dar este de înțeles că... A, n-am salvat. Hai să salvez. Deci unde eram? Hai să salvez asta. Că vreau să le am partidele. Partidele cu negri. Analiză și... Ok. Super GM aici. Dar spun că e ceva normal să nu intre nimeni în momentul în care am doar 265 de subscriberi, dacă nu anunț nici pe WhatsApp, nici pe Instagram, nici pe Facebook, nicăieri, nici pe Messenger sau, nu știu, pe Snapchat, pe Twitter, nu anunț nicăieri, dacă nu anunț că o să fac live sau nu anunț că am intrat live, probabil că nu intră nimeni. Dar nu contează că, da, că, da, am pierdut firul gândirii. Nu contează pentru că n-am avut chef să anunț și nici n-aveam chef să fac live, dar îl fac oricum. Ok. Și mi s-a încărcat laptopul 100%. Și hai să scot de la încărcat. Îl fac doar ca să mai câștig experiență și oricum uh, analizam partide și mă uitam la... Voiam să mă pregătesc la așa să văd partidele de la Title Steel, de la Tata Steel și de ce să nu rămână o înregistrare pe YouTube. Poate se uită lumea ulterior. Și, nu. Dacă nu vrea nimeni să intre, aia e. Dar se poate vedea pe YouTube, dar presupun că lumea nu intră pe YouTube așa des sau nu le sare în ochi canalul meu de șah. Da, trebuie să-mi schimb și poza de profil de la canal. Sunt multe chestii de făcut pe care trebuie să le fac și nu le-am făcut. Wow, dar Aravint în continuare are 2700. Mamă, dar ce a scăzut, avea 2750 la Classic. Mamă, ce a scăzut, săracul. A început anul foarte bine anul trecut și după aia s-a ramolit pe la finalul anului. Aia a pierdut minus 50 de puncte la el. 1-7 nebun G2. Joacă o catalană împotriva lui Matias Blubom. Da, nu o să explic totul pentru că scopul meu era să mă uit la ele și să mă uit repede ca să mă antrenez eu. Deci nu fac videoclipuri pentru începători. Damă 3. Ok, s-a schimbat nebunia. Asta e linie destul de teoretică. Linie destul de principală. Totdeauna m-am întrebat dacă pot să joc C4. Dar se pare că a jucat E3. Presupun că dacă joc C4, ceea ce aș juca eu la Bullet sau la Blitz, depinde. Presupun că în primul rând strategic îți închizi nebunul. În al doilea rând, îi dai o țintă. În al treilea rând, unde se duce pionul ăsta? O să stea aici, dacă îl împingi, îi deschizi nebunul și îi dai câmpurile. Deci, da, asta ar avea sens numai dacă, nu știu, joacă și el o mutare și merge de 5, dar aici nu cred că merge în continuarea asta. Cal de 4, habar n-am. Curios ce crede engine despre E4. Da, crede că era și după aia F5 și te obligă să deschizi nebunul. E mult mai rău să lași pionii ăștia fără stabilitate, adică după ce bați și da, nu mai pion pe E3, nebunul e deschis, are câmpuri sau nu bate în joacă și damă de 6. Wow, incredibil. Deci albul are 2 pioni în plus. Da, are 2 pioni în plus și acum negru recuperează 1. Amenință să ia o piesă. Amenință să mai ia un pion. O să mai ducă să atace și pionul ăsta. D5 se închizi nebunul. De ce nu calea la D5? Și calea la D5, dar de ce e mai bună nebunia la D5? Vrei să ai cai, că poate... Da, în fine. Ar fi vrut să am nebunul de câpul alb. Sunt buni și cai. Foarte interesant. Și deci E3 e mai naturală. Ok. Se pare că a venit destul de bine pregătit Aravent. Și Matia s-a progresat mult, se apropie de 2700. Se pare că a avut și în trecut 2700, nu știu clar. Nu mai e un jucător așa de tânăr. Cred că are 28.
Ia chiar să căutăm. Matias Fide. Matias Fide. Nu, Matias Bluebam. Man, nu tu Matias Bluebam. Bluebam Matias. Câți ani are? Născut în 97, aproape are 30 de ani, are 29 de ani. Sau o să facă 29 anul ăsta. Am tot de mare maestru. Cred că a avut și pauze. Îmi place părul lui. Nu știu de ce îl ține așa. Trebuie să-l aranjeze mai mult. Și are capul destul de interesant. E un jucător foarte puternic. Și joacă la turneul candidaților. O să joace la turneul candidaților. În sfârșit are și el niște șanse. Presupun că și calificările sunt atât de grele și șahul de top e atât de greu să te califici și să progresezi, dar cred că presupun că e vorba și de cine muncește sau domină sau se duce la turnee. Presupun că Bluma în anii trecuți nu a avut rezultate atât de bune. Aha, aici avea un moment unde putea să țină avantaj dacă bătea cu ceu. Wow, dar are mult sens. Că închizi nebunul și după aia te duce pe aici. Și n-are timp, mă? De unul. Asta. Presupun că nu-ți face nimic oricum și poți să joci cale 4. Da, și asta. E urât. Asta și după aia ți-ia calitatea. Da. Și ăla de 5 era foarte bună. Și ăla de 5 e mai bună. Pur și simplu să pui un pion aici, nu cu calul să bați. Da. Cred că Magnus bătea aproape instantaneu cu CEO. Trebuie serios. Cred că și eu aș fi bătut cu CEO. În fine. Nu a simțit poziția. Aia e. Tu H3 și după aia e aproximativ egală. Dar și Aravin, ce sunt prostiile astea? Așa se joacă șahul, Aravin. Nu mai simt cum era anul trecut Aravin. Se pare că se chinuie. Și-a pierdut curățenia. Poate e o perioadă de acumulare. Cine sunt eu să critic sau să judec? Dar zic și eu așa, da. Aici e aproape egală. Are un mic plus, are un pion în plus pe care s-ar putea să-l piardă. Și amenință aici. Blue Bam amenință asta. Da, e aproape egală. Rege F3 a găsit, încerce să-i dea pionul H2, logic că nu e pe H2 pentru că o să se pună calul prost și chiar ți-l prinde, mi se pare, Rege G3. Chiar, Rege G3, da, și nu mai ai unde stai, n-ai cum să retragi calul, pierzi o piesă și pierzi partida. Deci nu o să ia pionul ăsta, este pion trăvit. Nici pionul ăsta nu cred că vrei să-l iei a doua de calculator, tură G2. Da, după aia tură C7, dar o să ai o poziție mai bună, cu 2 contra 1 aici. Reușești să recuperezi piesa, dar se activează toate piesele. Mă gândeam la turn de 2 aici. Și turn de 2 e a doua. Foarte bună așa. Asta. Vreau să colectez pionul ăsta. E ca un puzzle. Sigur că dacă îți duci calul aici o să mă împiedici, dar în fine. Cam astea ar fi planurile. Să progresez. F5, H3. Acum ai luat pe F2. Acum era și bine. H3 e necesar pentru că acum amenință calea la G2, calea la H2 și calea înapoi. Pur și simplu să fure un pion. Și... Ok, deci se pare că asta era singura șansă a lui Aravin să-și activeze tura. Presa și Blue Bomb să ia aici, a luat acolo. Primit o notificare. Poze amintiri de la Timișoara, în final nu contează. Turn B2 și cu nebun C6 poate să obțină o poziție mai bună. A găsit-o Aravin. Ok, deci nu e de subestimat. Știe bine finalurile, oare și-au pregătit finalurile? Aravin? Aici pe mine m-ar interesa asta să joc. De ce oare a dat un pion? Dacă bat feia la E5. Ceea ce s-a întâmplat și în partidă, dar și o să vedem. Și prima sau a doua, dar îi place foarte mult în genul nebun de 7 care e foarte greu de văzut. Să permiți E4, rege G3 și nu știu, cal de 1 cu asta. Mi se pare destul de insane. Joc asta.
tură E6. Wow. Șah. Doamne, cât calcul. Ăsta e calcul în finaluri de, de Boris Gelfand. Sunt cărți de alea de Super GM. Ce final greu și complicat. Dar foarte bună resursa pion la E5. Că altfel, mamă, dacă nu joacă E5, e pierdut. Wow. Mă gândeam, mă, că... A, pierde calul aici. Da, și câștigi. Și la cal de 1, tură E6, tură la B3, care e continuarea destul de normală. Pur și simplu, tura stă mai bine, nebunul stă mai bine. Întotdeauna mi l-a păr pe ăsta și vreau să joc ceva de genul ăsta sau să-ți atac calul. Dacă mi-ataci nebunul, și nebunia la F5, mamă ce tricky e enginul și nebunia la F5. Deci cu nebun de 7 pregătește shuffle de tură, shuffle de rook, up aici și după aia să iau pionul cu șah. Și după aia să mai dau un șah să iau și pionul ăsta. De exemplu, dacă stai pe loc și nu faci nimic. De exemplu, joci asta, șah, asta, șah. Și dacă era și pionul pe H6, ți luam. De exemplu, dacă joc tură la C3, uite, tură la C3 sau tură la A3, în loc de H5, șah, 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 asta. Presupun că ăsta era planul. Și cred că asta a calculat și Aravint. Sunt jucători foarte, foarte tari. Ce final greu. Ce mult a atârnat remiza asta E5 și are un mic plus. Album. Nu trebuia să intre în astea Matias. Deci i-a fost frică. Asta am simțit, am văzut în jocurile lui, că e un jucător cu frică. Jucător cu teamă, adică joacă solid, foarte, foarte solid, dar e jucător cu teamă. M-am uitat și la partidele lui cu Magnus Carlsen la Title Tuesday. Și se pare că l-a bătut o dată sau de două ori pe Magnus. Dar în rest, Magnus l-a bătut de mai multe ori. Dar ideea e că trebuie să joci mai fără frică. De aici a găsit mutările corecte, curajoase. Cal de 3, că trebuie să scape calul și ameninț șahtură. Șahtură și asta. Mamă, ce Royal Fork, mamă ce resursă a avut E5 și cal de 3. Mamă și ce trebuia să găsească. Pur și simplu nebun de 7. Și cal de 3 nu mai ai câmpul. Nebun de 7 trebuia să găsească. Sau tură de 6 mai era. Da. Șah. Și cum salvează tură E2. Și aici se repetă. Foarte frumos, foarte interesant. Ok, eu o să mă duc până la baie, până la toaletă. Vreau să dau save la analiza asta. Um, da. Nu știu ce să vă las, la ce să vă las să vă uitați. Vă las să vă uitați la asta și fiindcă, bine, nu e nimeni pe live, dar zic pentru YouTube când o să fie înregistrarea, dați skip ahead. Și eu o să mă duc până la baie și revin și, na, stați aproape, mă mai uit la partide până revin și vedem, hai, stați. Sau dați skip. Nu opresc live-ul, că dacă opresc live-ul, practic opresc înregistrarea și e cam, nu prea are niciun sens.
Ok, am revenit pe live și pe stream și mai degrabă să zic pe înregistrare pe video, pentru că nu cred că a intrat nimeni pe live, dar o să se vadă, o să rămână pe YouTube și să rămână înregistrarea. Hai să continuăm cu pregătirea, deja cu analiza. În afară de toate, adică cred că o să mă uit la toate partidele. Ia, astea următoarele la ce oră încep? Broadcastul începe într-o oră jumătate, adică la ora 3. Da. Poate mai fac un live săptămâna viitoare și mă mai uit la restul partidelor și pe ăla să-l anunț. E destul de greu să am un program fix și să fiu disciplinat. Cred că tuturor ne e greu. Wow, deci a câștigat Hans Niemann, a câștigat prima partidă, l-a bătut pe Fedosev. Mamă, 97,6 acuratețe împotriva la 90, la 90,2. Cred că a ajuns pe canalul de YouTube al lui Agatmator. Este un miniature în 16 mutări. What is this? Cum l-a bătut pe Fedosev în 16 mutări la Shaq Classic? Și cât câștigă cu victoria asta? Plus 4,7, mamă, ce puțin. Și el minus 4,7. Ok. Calfă 3, calfă 6. I-a luat. Din apărarea rusă a câștigat în 16 mutări. Ce greșeli grave a făcut Fedosev? În 6, rocada. C4, C6. Turnea 1 în loc de cal C3, care cal C3 e mai, nu știu, mai directă, nu? Nu cal C3 și cal C3 a doua. Pare că tura E1 îmi place prima dată, ca să mai păstrezi un tempo și oricum pui tura bine. Acum damă B3, da, asta este o linie destul de otrăvită și dacă nu o știi bine, te arzi un pic. Că problema, problema e că la cal C3 el îți ia și ți ia cu un atac în damă și tu nu poți să bați înapoi. Acum după damă B3, ce amenință alburi e în primul rând asta într-un fel, dar nu poți să bați înapoi cu dama pentru că are nebunia la H2 și acum după ce mi iei, ameninți cal C3. După ce mi iei nu mai vine cu un atac în damă și poți să-ți iau nebunul, ceea ce e destul de periculos într-un fel. Și a jucat C5. Mi-am de linia asta, era destul de poisoned, foarte otrăvită. Și unde e greșeala? Wow, au intrat oameni pe live, trei sunt pe live. Salutare la toată lumea. Nu știu de ce a intrat lumea pe live. Nu știu cine a intrat, dar vă mulțumesc că vă uitați. Doamne ajută. O să ne uităm la partidele de șah și după aia, nu știu ce mai facem. Hai să vedem unde a greșit Fedosev, de ce l-a bătut Hans Niemann. Sunt curios, eu sunt curios cu cine vorbesc. Sunt curios dacă vreți să scrieți, cum apar 3 spectatori. Um, Vă salut, dacă aveți o întrebare. Wow, deci a făcut o încercare tactică, care la C5 și practic i-a luat un pion, dar de la C5, nebunia la D3, deci negru are pion în plus, dar după dama la B7 efectiv a cedat. Incredibil. Wow. N-am mai jucat deloc. De ce a cedat? Ca la 6. Și-a apărut tura, nu? De ce a cedat? Și-a menit și tură B8. Nu mi-e clar. Încă. Ah, ajutați-mă. Care e mutarea? Cale 5 e mutarea? Cred că cale 5. Cale 5 e mutarea, da. Și ideea e că dacă bați cu nebunul ți iau dama, dacă bați cu tura ți iau tura și tu mi-ai luat un cale ți-am luat o tură și altfel îți atac și dama și nebunul. Dacă te duci să te aperi, ce se întâmplă? Să iau aici, la final. Bat. Păi și nu putea să mai joace? Care e problema? Ce pierzi și calul ăsta? De exemplu, asta.
Asta, presupun. Și la asta poate tură de 4. Și nu mai am cum să țin protecția, nu? Asta e linia forțată care câștigă? Da. Da, are doar plus 2 albul aici, adică, mă rog, plus 2 avantaj mare, masiv. Dar să cedezi, mi se pare incredibil. Mi se pare absolut incredibil. Dar mai ala de 7 aici. Turul ăla e 5, turn AB8. Poate fi jucat. Turn ăla B8. Da, aici ești pierdut. Pierzi calitatea, dar mai joci, nu renunți. Asta arată tenacitatea unui jucător de șah. Pur și simplu, adică linia asta este de jucat, se joacă, lumea joacă, mari maestri joacă, nu poți să-ți iau aici pentru că îmi iei dama, dai șah și mi dai un atac prin descoperire și deci albul pur și simplu baricadează și după aia prima mutare după care iese din teorie, calea la C5 se dovedește a fi greșeală, dar o greșeală destul de mare, adică putea să joace B6, presupune buna 5 și dama C8, dar a vrut să fie tricky cu calea la C5, dar s-a gândit dacă merge, dar pur și simplu nu merge. Da. Nu știu, probabil s-a gândit că îi prinde dama. Asta încerc să-mi imaginez. Dar trebuia să joace. Nu știu. Mi se pare foarte suspect. Trebuie să joci, să dovedești ce ai calculat. Asta, nu știu. Joacă, domne, ce are? Hai că e și lumea de pe live, nu era suficient de cool, dar nu ne pasă. Oricum n-au zis nimic. Le-am cerut să zică salut, le-am cerut să zică cine sunt, dar nu, nu ne pasă dacă nu vor să interacționeze. Am primit un sfat că mi-a zis cineva la un moment dat că mă stresez prea mult. Mamă, deja 44 de minute. Ok, o să vedem doar partidele următoare și după aia închidem live-ul. Mi-a zis cineva că mă stresez prea mult, că am făcut o postare, am întrebat ce fac eu greșit, de ce nu primesc vizualizări, oare de la thumbnail, voiam un feedback. Și am primit un comentariu și mi-a zis că să fiu mai chill, mai relaxat. Și asta încerc să fac cu live-ul ăsta, practic. Aici l-a bătut Panish Giri, Vincent Caimur. Mamă, ce el o mare are la șah clasic. Mamă, performanță 3560. Ar vrea el să aibă el o 3560. Are performanță. Poate face 2800, Vincent. Ar fi frumos. Dacă câștigă turneul, poate să facă 2800. Dar, mă rog, nu e simplu. Și dacă ar face 2790, ar fi bine. Sau 2785. 2785, 2790. Gambitul dame, ha? Gambitul dame acceptat. Nu e trivial. Tură 1, calce 6, calce 3, nebune 7. Ok. I-a luat. Schimba damele. Vine la C5, cal de 2. Cada, cal de 3. Nebune 2. Nebun D2. Nebun D7. Nebune 1. Ok. Pare foarte egală poziția, dar niciodată nu e egală. E un mic plus. Mamă, ce acuratețe, 98,3. Wow, hai să-i vedem acuratețea. Și să încercăm să înțelegem partida. Deci așa se joacă și în partidele vechi. Este un fel de queenless middle game, adică un joc de mijloc fără dame. Tură C1. Ideea e să pui tura pe coloană deschisă, pui nebunul pe F3, încerci să presezi slăbiciunile astea de negru, uite, pui un cal aici. Cal de 4 încearcă să rezolve problemele prin mijloace tactice, dar s-ar putea să nu iasă. Așa zice și Vincent. Pur și simplu i-a luat calul și zice că nu o să iasă. Deci a luat nebun bate la A4 și tura intră și are mici probleme de rezolvat.
Întotdeauna sunt problemele astea micuțe, minuscule, pe care trebuie să le rezolve și pur și simplu s-a dus foarte pasiv cu tura, care nu sunt de acord cu mutarea asta. Presupun că este o idee să bați aici și după aia să iau pe de 4. Nu e mai bine așa? Așa zic. Sau pur și simplu să pun turele la schimb. Am văzut și nebun C6, dar mă gândeam că am la 4. Și după aia, uite, vezi, Vincent și-a asumat niște riscuri. Nebun de 5 mutare, deci nebun B6, într-adevăr, calea la C6. Și atac aici, ameninț să plec pe B7. La asta, de exemplu, pot să bat și câștig. Și la asta e aproximativ egală, dar e pereche de nebuni. Presupun că putea să joace și asta Nishikiri. Tură B8 chiar e o greșeală. Dar da, nebun C6 e foarte interesant. Nebunia la A6, mai o mutare, dar după aia nebun B6, tură și presupun negru are calitate în plus și presiune pe pion. Tura poate o să preseze pionii ăștia 2 și poate câștigă un pion. Dar ce a făcut mai? Și acum ca la 5, da, singura mutare unică, dar și asuma niște riscuri, Vincent. Ca la 5 egalează și la jucătură C7. Mă mir că nu i-a dat-o engine-ul drept inacuratețe sau mutare slabă. Și după... Văd că a intrat cineva pe live și suntem doi acum, dar eu te salut sau vă salut, dar na, încercați să interacționați dacă intrați pe live. Scrieți un comentariu, că e chill live, e complet relaxant. În fine, ca la 5, cal de 5. Este doar un live spontan, nu e nimic altceva. Aici a gafat cu și tură C4, i-a am bine buni și a cedat. Mamă, dropping like flies, mari maestri care gafează. N-a văzut nebunia la de 4 turn C4? Un brain lapse. Se mai întâmplă și la mari maestri. În fine, o pasă mai proastă la Nishigiri. Vedeți, dacă jucați cu frică, nu e bine. Și acum încearcă să-și rezolve toate problemele prin nebunia la de 4. Uneori trebuie să ai răbdare, uneori trebuie să ai disciplină. Cal de 5, zicea engine ca să dai un pion. Dar după aia poți să bați pe de 4. Și practic, și bați și-o pe A6, nu? Întâi joc B3 și după aia, ok, și nebun B5, A4. În continuare sunt pionii egali. Sunt pionii foarte egali și se poate juca, dar unora nu le place să aibă răbdare și disciplină, dar foarte ciudat pentru niște super mari maestri. Sunt niște greșeli inegalabile, inexplicabile, adică în 23 de mutări să pierzi o partidă cu Elo 2760 mi se pare incredibil. Dar în fine, cine sunt eu să judec? Hai să nu judecăm. Nu judecăm, nu comentăm. Hai să vedem. Javokir Sindarov cu Gukej remiză. Hai să analizăm și pe asta, să vedem. Uneori nu vreau să pun engine deci e un fel de Gambit Damel, Queen's Gambit. Și joacă calbe de 7 Gukej foarte solid. Am mai văzut indieni jucând așa, cred că și Erika Ise sau Pragrananda sau mai mulți indieni. Foarte interesant. Dama C2 și acum nebun B4. Calbe de 7 într-un fel o mutare de așteptare, practic. Returning the compliment of că cal C3 și cal F3, astea sunt niște mutări de așteptare și tu dacă joci nebun E7, practic îți arăți mâna. Pe aia poți să intri un nebun G5. Dar așa cu calbe de 7, îmi păstrez opțiunile de nebun deschise. Poți să pun nebunul și pe 7 acum și pe B4. Și într-un fel asta face, asta e și ideea. Și ok. Bun. Mai departe, C la de 5, E la de 5, structură Carlsbad și cum de a ieșit. Apropo, Javokir a avut un run foarte bun anul trecut și cred că și anul ăsta. Am văzut că mai câștigă turnee pe Title Tuesday și joacă foarte bine. Cred că adică are 2726, poate să ajungă la 2730, 2740, poate ajunge și la 2800. Și Gukesh e mai scăzut ratingul, dar poate se întoarce. E o perioadă de acumulare, tot e campion mondial, World Champion. Deci s-au schimbat niște piese pe aici și un pic mai plăcută la alb. Ok. Dar a reușit să-și pună calul pe D6.
ceea ce e destul de stabilă la negru. Când în general, când în structura asta de pion, când îți pui calul pe D6, e foarte bine, e excelent. Că e ca o piesă din puzzle, unde calul e pe negru și pionii sunt pe alb și, mă rog, nebunul poate să fie schimbat sau... Aici văd perspective foarte bune pentru negru, de fapt. Dar, ok, probabil a sesizat asta în Java Kir și a jucat cale 5. Mă întreb, la un moment dat, poate trebuie să dai F6 sau să porți calul ăla acolo. E foarte bine să schimbi nebunul. Da, și a ieșit și lumea de pe live, nicio problemă. Nu sunt suficient de atrăgător. 52 de minute. Sunt mai calm, sunt mai liniștit, mai relaxat, mai laid back. Dama C3, A5, să oprească B4, A4 și după aia vrea să dea B4, poate. Dama E7 să oprească B4, tură B1 pentru B4, cal D6 se întoarce înapoi, B4, urma oricum. Tura A7 și încearcă să pună presiune probabil pe pionul din A4, calul se îndreaptă către C5, foarte interesant. Dama C7 cu ideea dama A5 poate. Da, și dama B6 nu face nimic, că pot să, da, pot să joc. Să, la dama B6 pot să schimb și să bat pionul. Acum deci nu e bătălie pe flancul regelui. Întotdeauna îmi place bătălia pe flancul regelui când negru joacă G5, F5, F4, G4, chestii de genul. Gen all out și își pune calul pe E4 eventual. Dar asta e o bătălie efectiv pe flancul damei, pe aripa stângă. Dar am impresia că negru stă un pic mai bine, nu? Se cam neutralizează slăbiciunea de la A4 cu slăbiciunea de la B7, dar nu știu ce să zic. Negru are mai mult spațiu, nu? Pe flancul regelui. Are mai mult timp pe ceas, Gucheș, joacă mai... Pare egală, oricum. Are un mic plus negru. N-a reușit să preseze să câștige un pion. Foarte cu... A repetat poziție serios. Nu au repetat-o, mai jucat. I-a propus un schimb de dame, se apropie de criză de timp. Se mai joacă. În timp ce alții terminau partida după 23 de mutări, după 16 mutări sau mai devreme. Ei au jucat mutarea 34 și încă nu s-a întâmplat nimic dramatic. Acum a spart cu B5 și de-abia acum trecem la acțiune când Javokir are 1 minut 39, deci se vede acuratețea și agresivitatea lui Gukesh. Are calul pe E4, are 6 minute 45, Javokir se apropie de criză de timp și a spart exact la momentul oportun cu B5. Sunt chiar curios, a fost o greșeală, a găsit mutări unice. Asta e mutare unică ce a găsit dama C2, Javokir. Dacă juca cale 5, începea o poziție mai rea. Aici a pus presiune pe C6. Da, putea să mai aștept tare mic plus negru și construiește poziția. Și construiește poziția. Foarte interesant. Deci nu au fost greșeli de nicio parte. Nici greșeli masive, nici o greșeală caracteristică, doar așa nuanțe mici. Și a reușit să câștige un pion pe care îl recuperează. Ok, avem un imbalance. Tură și cal. Tură și cal cu pioni egali. Tură și cal contra damă. Ok, pion în plus la alb. La amenință cu mat. G3 e mutarea. Sau dai un șah. Și-a sacrificat tura pentru remiză. Șah etern. Și nu scapi. Da. Bună. Mă deconectează și acum iar mă reconectează. Ce se întâmplă? Am pierdut conexiunea. Nu știu de ce. Gata, s-a reconectat. Ok. Și am înregistrat 56 de minute. Voiam să văd când se ajunge la o oră. După ce termin partidele și undeva pe la o oră. Deci trebuia tură F1. Eu mă gândeam de ce nu a jucat tură F1. Pur și simplu mai repede. E clar că Gukesh Press a putea să-l bată pe Javoker. Se pare că e destul de înfometat Gukesh și joacă destul de stabil. A făcut remiză, dar avea toate șansele. Aici are tură în minus, albul. Deci nu scapă la G3. G3 tura la F2. Da. Incredibil. În ce poziție critică ajunsese Javoker și ce partida a salvat. Car F6. Mutări unice aproape. Da, că la rege G8 doar se repetă, rege H6, foarte interesant. Îți dau calul pentru mat, trebuie să dai șah în continuare. Șah.
Așa, șah, rege G5. Și acum șah doar de pion. Rege F5. Mamă, în continuare a jucat la victorie. Deci aici, aha, șah a găsit-o. A găsit cale 4, a găsit cale 4. Și cum, aici turn F1 sau turn H1, amândouă câștigă. Șah. I-a dus regele la plimbare și nu l-a bătut. Tură C3 nu e cea mai bună, dar e a doua. Și tot păstrează avantaj. Da, tură B1 seals the deal. N-a găsit tură B1. Ok, se uită trei. Se uită două persoane la mine. Nu știu cine. Aici la asta. Da, vii cu calul. Dama lui e prea depărtată. Dar ai timp, șah. Sau pe G5 poate mai bine. Aha. Două ture și cal. Îi fac bat. Da, ți-a tura. Da, e GG, te bate negru. Incredibil. Păi și ia să vedem dacă nu faci nimic în varianta asta pe care am arătat-o. A, e tura 2 mat, ok. Asta ameninț, tura 2 mat. Și dacă mă duc aici, șah, șah, rege de 3. De ce nu rege de 5? A, e mat într-o mutare. Mamă, n-a văzut toate chestiile astea. Cât timp mai avea? Wow, nu mai avea mult timp. Mai avea 1 minut și 30. Da, sau mai avea 1 minut și 15. Și a jucat foarte repede, a jucat în 10 secunde a jucat un C3, a fost foarte sigur pe el, a văzut un avantaj, dar tură B1 era crashing, avea plus 7 tură B1 și e incredibil că a reușit să salveze Javokir Sindarov. Deci din nou, rege C4, șah aici, rege D3 mai ține poziția, șah, tura aia la G2. Mamă, n-ai niciun șah. Cum te bat? Wow, mamă, ce-mi dore capul. Da. Hmm. Păi și ce s-a jucat în partidă? Tură C3, rege B4, tură B2, rege A4, șah. Cum le-a scăpat? A repetat poziția? Mai avea 30 de secunde aici, a făcut mutarea pe ceas cu 9 secunde. Șah, rege, damă sus, șah, șah. Nu găsea câștigul. În continuare are avantaj negru, i-a luat pionii, a găsit câștigul. A, asta e greșeala și găsește damă C5 cu egalitate. Dar mai avea un plus 4 pe aici, pe undeva. Asta, cal C3 trebuia să se ducă cu calul. Cal C3 sau cal de 6. Ia, cal de 6, că ți apere regele. Asta e foarte stabilă. Ce-ți mai face? Asta, nu rege F5? Nu, care e damă de 5. Wow, rege de 7. Șah, dau un exemplu. Și asta. Da, e greu, era presiunea imensă. De asta, așa trebuie să arate puterea un campion mondial, dar cred că i-a crescut încrederea după partida asta. Că a reușit să-l domine pe Javokir. Dar Javokir a găsit o repetiție și a reușit să salveze partida. Gukesh l-a dominat, adică Gukesh niciodată n-a stat mai rău, nu era în pericol de pierdere Gukesh. Gukesh trebuia să câștige. Deci eu zic că oricum e un rezultat bun pentru Gukesh, adică că a jucat la două rezultate. Acum trebuie să nu se frustreze pentru următoarele partide, dar eu am văzut că e foarte echilibrat și îmi place că e destul de înțelept și are și o voce soothing. Bun, hai să vedem. Tie-dye Van Nguyen cu Jordan Van Forest. Mai avem două partide de verificat. A, da, și postasem un story pe Insta Van Nguyen că joacă. Mamă, și are 2656. De ce nu mai avea 2630? Mai era unul cu 2630 pe aici în turneu.
Matias, 2679, ok, dar 2000. A, ok, uite, jucători de 2650, 2670 și 2630. Și după aia jucători de 2700. Niciunul de 2800. Bine, e doar Carlsen, Hikaru și atât aproape. Nu. Poate aproape Fabi mai face. Hai să vedem partida. Deci, mamă, ce obosit sunt. După asta încheiem live-ul. După ultimele două partide. O să rămână înregistrat pe YouTube. Deci tot o apărare rusă. Dar de data asta, ok, cum trebuie jucat de fapt Caldeș, a venit pregătit Van Nguyen, dar și Van Forest probabil că el știe liniile astea, salvează nebunul, trage nebunul. Dar asta ar trebui să fie ok la negru. Foarte teoretice, foarte analizate. Prea multă teorie. Aici nu joci nebune 3? De ce nu joci nebune 3? Ce are nebune 3? Nebun C5 și schimbă nebune. Mamă, ce ultra accurate cu nebun F3. Și nu-ți face nimic cu nebun C5 că joci G2. Sau damă B6. Iarăși G2. Absolutely terrifying. Dar a reușit să țină remiza în Guiana aici. Deci pare că toate analizele astea. Eu știu că am mai analizat. Uite, acum sunt 4 pe live, adică mă se uită 3 la mine, dar nu știu cine. Oricum vă salut pe toți. Ia să dau niște emoji-uri. Că mai comentez partida asta și după aia următoarea și rămâne înregistrare pe YouTube. E doar un live spontan, o să fie foarte scurt, că nu l-am promovat deloc. N-am făcut un pic de. N-am anunțat live-ul. Foarte interesant a jucat în Guiana. Wow. Scos 4 piese, calul stabil, îl invită să sacrifice calitate. Sunt curios cine stă mai bine aici. Mamă, Turea, negru stă mai bine. Are un mic plus. Insane. Insane. Încă încercăm, avem răbdare să vedem dacă o să primim vreun mesaj în chat, în live chat. Dacă nu, e tot în regulă. Ce problemă, sunt relaxat. Mamă. A greșit. Deci H5. Wow, ce mutare a găsit. H5 să atace regele. Că l-a scos din teorie și ce bine mă bucur. Bă, atâta teorie strică, frate. Atâta teorie. Pe mine mă enervează teoria din deschidere, vă zic sincer. Vă zic 100% sincer. Am un tovarăș care e maestru FIDE și tot mă bate la cap. Hai, fă cursul ăsta, fă cursul ăsta, hai, fă cursul ăsta, pregătește-te. Uite, frate, ia pregătirea lui Jordan Van Forest că a găsit un brilliant. A scos din toată teoria. Nu mai comentați voi atâta cu teoria voastră, că mai dă încolo de teorie, că practica contează. Practica ne omoară pe toți. Ia uite, un jucător de 2656 îl, îl bate, îl pune sub presiune pe Jordan Van Forest 2703, care era să iasă campion european. Era să iasă campion european. Și a câștigat Tata Steel într-un an, nu mai știu, parcă în 2023 sau 2021, nu mai știu. Dar în fine, și te vine cu regele, șac normal. Are plus 1 negru. Ia să vedem, 3, 6, pion egali, piese egale, dar are presiune. Uite ce aici, greșeală. F6 în F5 trebuia dat. Să conecteze pionii. Și da, nu mai e pionul ăsta. Și ai probleme cu dezvoltarea. Asta. E3. Da. Foarte periculoasă poziția pentru alb. Deci, e simplu. Și care e diferența dintre asta? Tură de 1 funcționează aici. Și la asta. Am nebun change. E3. Ca să-ți închid nebunul și să-mi apăr asta. Și nu mai ai nebun G5. Tură de 3, să-ți iau pionul. Aha, și-a pierdut pionul. Și de ce? Asta îți iau nebunul. Și E2 nebun de 2. Foarte interesant. Asta, E2 nebun de 2. Și deci s-a întors. N-a vrut să ia pe 3. Că dacă e pe 3, iau pe H3 și da, e o repetiție și remiză. Da, e fericit Van Guyen. Îi crește încrederea în propriile forțe. Bravo. Salvăm, Super GM. Bravo, Van Guyen. Sincer, țin pumnii. Știu că e asiatic. S-ar putea să fie din Singapore sau. Mi se pare că e din Singapore și stă în Cehia. În Cehia. Nu știu cum a reușit să. Nu, uite în Cehia. Nu știu dacă e din Singapore sau din Filipine. Ia să vedem. Van Nguyen. Van Nguyen.
Stai așa, cum îl cheamă? Van Nguyen? Tai-Dai? Tai-Davan. Tai-Dai Van Nguyen. Tai-Dai Van. S-ar putea să fie și din Thailanda sau, că are Tai aici. Tai-Dai Van Nguyen. Van Nguyen Tai. Tai. Fide. Scuze, nu. Da, mă rog, Wikipedia e bun, că vreau să văd unde s-a născut. Unde s-a născut? De ce nu scrie? Vietnamez, e din Vietnam. Nguyen's father is a Vietnamese businessman. Păi și unde s-a născut? Nu scrie nimic. Nu scrie unde s-a născut. That's cap, bro. Where was he born? Where was he born? Unde s-a născut? S-a născut în Cehia! Mamă, stai că sunt vietnamez. Am emigrat din Vietnam în Cehia. Ce caută în Cehia? De ce dintre toate... Adică aș înțelege să te duci în România. De ce în Cehia? Sau în Ungaria? Sau în Ucraina? Bine, aș înțelege mai mult să te duci în Anglia. In the UK, în Franța, în Anglia, în Germania. Dar de ce te duci în Cehia? Cehia n-am fost niciodată, dar presupun că în Praga, cred că e șmecher. Acolo e șmecher. Cehia. E frumos în Europa, oricum. Da, foarte interesant. Au emigrat din Vietnam în Cehia. Foarte peculiar. Peculiar. Și mai avem un partid. Uite, ajung cu Pragnananda. Bătălia indienilor l-a bătut ajung pe Pragnananda. Băi, ăștia sunt tovarăși, sunt prieteni și ei se bat, ei se îmbrățișează, ei se înțeleg. Ei se bat, ei se pupă. Dar mi se pare interesant acuratețea 92,0 versus 79,2. De data asta a primat Arjun Erigaisi. Foarte puternic Arjun. Mamă, și nicio frică, amândoi. Foarte agresiv. Astea sunt foarte sharp liniile. Cal F3. Sau uneori poate să fie foarte dull, foarte boring. Cal C6, wow. De Cal C6 se joacă oricum, nu știu de ce sunt așa de surprins. Și că se mai joacă și Cal F6 sau ceva. Am văzut și nebune 6. Nu e și nebune 6 o chestie? Nu, nu e. Dar, care se prima? Nebun B4 știu eu. Nebun B4 și Cal C6 știu că... Și damă F6, o mai analizase Kasparov. Am făcut cărțile. În fine. Cal C6 interesant. Damă B3 să mă duc să-ți iau pionul, efectiv. Șah, acum așa. Aici albul are 3, 4, 6 și negru are 7, ok. Negru are pion în plus. Dar, na, e un semi-gambit. Că s-a jucat gambitul damei acceptat. O linie foarte interesantă. Seamănă foarte mult cu Evans Gambit aici. Foarte mult seamănă cu Evans Gambit și cu... S-ar putea chiar să intri într-un fel de Evans Gambit. Ia să vedem. Dacă joc Evans. Asta e pregătirea mea înainte de turnee. Dar mă rog, în Evans nu mai am pionul B. Atunci într-un fel de italiană. Bine, nu nebun C5. A, nu știu, o linie de genul ăsta cu damă F6, foarte tricky. Mi se pare insane, efectiv. Mamă, lumea intră pe live. Salutare la toată lumea! Salutare! Scrieți și voi salut în chat. Că nu mai stau mult, doar asta e ultima partidă pe care o mai arăt și oricum o să rămână înregistrarea pe YouTube. Nu am anunțat. Săptămâna viitoare fac și eu un live anunțat și să stau mai mult. Scrieți întrebări dacă aveți vreun fel de întrebare sau salut, de unde sunteți, etc. Pot să vă răspund. Deci, Arjun a făcut rocada. Sper să se mai întoarcă Arjun la 2800. Chiar aștept. A câștigat 4,8 puncte, ok. Se apropie de 2780. Poate ajunge și la 2900 Arjun. Trebuie să fie următorul campion mondial Arjun. Ok, damă G6. În continuare, negru are pion în plus. La H4. Mamă, deci e un fel de gambit pentru inițiativă. Hai să punem imagine că e prea complicată. Mamă, a greșit, trebuia H5.
Am cât de complicată e poziția asta. Negru are pion în plus, dar albu are inițiativa. Ce prostii joacă Arjun. Să mor eu, joacă cu pion în minus, joacă la atac și asumă o grămadă de riscuri. Sau nu, poate le-a analizat foarte mult și știe că are joc bun. În ziua de azi, dacă ești super GM, se pare că dacă sacrifici un pion, cum jucau, cum juca Bobby Fischer, efectiv. Acum Pragnananda dă pionul înapoi, dar eu îmi regrupez piesele și practic ne întoarcem în aceeași poziție. S-a schimbat o pereche de cai, dar ți-am luat pionul și în continuare am presiune, ți-am făcut o slăbiciune. Deci asta e cheia succesului. Sacrifici material, dubios, și obții inițiativă sau avantaj de dezvoltare și după aia îi bas pe adversarii tăi. Vă zic și din propria experiență că am pățit de multe ori. Șah, nu schimb damele. Dama E4, centralizare, atac pe pion. Incredibil. I-a luat pionul, acum albul are pion în plus. Ba nu, n-are pion în plus. Are pion egal? Stați așa că am greșit. Înainte s-au schimbat pionul de 3 cu pionul E5. Acum își recuperează pionul. Abia acum și-a recuperat pionul, îmi cer scuze. Și acum, dar regele lui negru e în centru. Regele lui Pragnananda. Mamă, are plus 3. Wow, câtă presiune a pus pe Pragnananda toată partida. Mamă. Și pe ceas, nu doar pe tablă. Și pe tablă, dar și pe ceas. Bă, ce greu e să joci cu Arjun. Efectiv, Arjun e ca un tigru. Turn de 3, nu te lasă în pace, efectiv. Turn de 3, turn de 3. Asta e planul. Asta, ești cu cealaltă tură, să-ți omori regele, să-ți omori calul, să te omori, gen. Ok, a oprit ture 3. Pot să joc și nebune 6, dar nu cred, scuze, nebune 3 vreau să zic. Dar nu cred că îmi doresc. Nebun G5, logic, ameninț mat, tură F7 și turne 1. Acum, dacă nu mai e nebunul aici, nebunul prevenea tura și acum nu mai previne. Dar G4, foarte interesant. Atacă dama, dama G6, vin cu tura. Wow, a dat o piesă că nu mai suporta, dar nu a mai găsit apărare. Nu poți să faci rocada, regele în centru și amenințam să ia o piesă. Nu mai avea apărare aici, ha? Amenință să-ți iau nebunia la E7 și dacă joci nebun C5, care e? Cale 5? Cale 5, bate pe G5, bate pe F7, bate cu regele, șah, cred că e cale 5. Și care e? Care e aici? Nu cred că e nici B4. O să-mi apăr nebunul și să ameninț cale 5. Cred că H4 e ideea. Uite, nebun H4. Dar oare H4 strică? Nu, și H4. Mai multe mutări. H4, nebun H4, turn C3, damă de 2. Eu la H4 m-am gândit după ce am luat în considerare totul. Să-mi apăr nebunul. Pentru că fiți atenți, dacă jucam H4, după aia ameninț cale 5 și păstrez caracterul poziției. Eu ameninț și H5. Ameninț două chestii foarte periculoase. Și dama lui e chiar prinsă, adică uitați, de exemplu, tot în varianta asta, dama lui e chiar prinsă, de exemplu, nu știu, să zicem că mă apăr, dar n-am cum să mă apăr cu negru. A5, H5, cred că ți-am prins dama. Da, incredibil. Îi prinde dama. I-a prins dama. What the fuck? What is this? Doamne, cum joacă Arjun. Cred că, Arjun e foarte bine pregătit. Cale 5, cal de 7, ok. Și Pragnananda e un jucător foarte puternic, adică să-l bați așa pe Pragnananda. Dama e 6. În continuare are pion. A dat piesa înapoi, stai. Wait, what? Că a luat aici pe G5, ok. Rege G2, liniștit, pragmatic. Dama C5, în continuare are presiune. Păi și ture 3, cal G5. Sau cale 5. Cal de 7. Wow. Dama e 6. Deci nu vrea să vină și să se tripleze. E frică că pleacă din rege? Dama e 6 plus 6. Are rocada mare. Mamă, ce resurse.
Nu-l scapă. Nu-l scapă Arjun. Și se termină partida acum. Damă E6 plus 6. A făcut rocada mare. Cal F6, șah dublu. Și dacă pleci, îți iau tura. Șah, șah dublu. Și dacă pleci, îți iau calul cu șah. Și după aia îți iau tura. Bă, e insane. E madman. E poreclit madman Arjun pentru un motiv. Și am făcut un fișier aici, Arjun Eriga, este pentru un motiv. El trebuie să câștige Tata Steel. Și dacă câștigă Tata Steel, uh, face 2800. Bine, să vedem cum joacă cu Taida Ivan în a doua rundă, că Taida Ivan pare destul de confident acum și destul de bine pregătit. Pro, cum să zic eu, pronostic, nu pot să zic pronostichez, așa îmi venea să zic. Prevestesc la două rezultate, dar nu cred că Arjun pierde. Ori face remiză, care e destul de așteptat. Eu aș zice, ori face remiză, mai degrabă remiză, ori câștigă cu negru. Davan, dar m-aș mira să văd că pierde, dar în fine, nu punem pariuri. Ok, cam atât e live-ul, o oră și 20 de minute. Am zis că-l fac o oră, dar și oricum am obosit, deci trebuia să-l fac mai scurt. Dar mi-a dat ceva să analizez partidele și am avut și o pauză. Oricum a ieșit toată lumea de pe live, deci e ok, n-a zis nimeni nimic pe live chat, nici nu știu cine a intrat. E ok. Bun. Dacă v-a plăcut, puteți să dați subscribe și ne vedem săptămâna viitoare cu un live nou. Sper. Și cam atâta. M-am cam obosit, nu știu de ce m-a obosit atare. Mi-a cam obosit creierul, aș vrea să ies pe afară. Hai că ne auzim săptămâna viitoare la live și o să mai postez videoclipuri, o să fiu consistent. E foarte greu să fii disciplinat și să fii consistent, să ai o rutină, să te ții de viață. Dar vă mulțumesc că v-ați uitat la mine, pentru asta m-am și bărbierit, sunt mai prezentabil și... Na, eu zic că ești ok, nu plănuiam să fac neapărat live, dar voiam să analizez partidele, deci oricum aș fi făcut asta și a rămas și content pe YouTube, deci eu sunt mulțumit. Deci ne vedem data viitoare și apreciez enorm. Sper că vă place culoarea ochilor mei. Ciao, la revedere. Pa! Pa. Ciao.